Am venit astăzi în Iași la un proiect special pentru că aici am întâlnit singurul producător care poate oferi o soluție completă de termoizolare din fundație și până la acoperiș. Fibran. Se apropie sezonul rece și primesc din ce în ce mai multe întrebări legate de termosisteme și ce produs să alegi atunci când vine vorba de anveloparea casei. Există pe piață foarte multe produse care promit performanță. Eu am lucrat mulți ani de zile în industria materialelor de construcții, alături de cei mai mari producători de materiale de construcții, de materiale de termoizolare și vă pot spune exact ce face diferența între un sistem bun și o soluție completă. Și că tot am vorbit de iarnă, imaginați-vă că trebuie să mergeți la magazin să vă cumpărați căciulă, mănuși, bocanci, fulari, geacă. Cum ar fi să mergi într-un singur magazin în loc să alergi în 10 și să le găsești pe toate de la același producător la cel mai înalt nivel de performanță? Asta găsești la Fibran, soluții complete de termoizolare din fundație și până la acoperiș. Plăci de polistiren extrudat pentru zona de protecție a fundației, plăci de polistiren extrudat pentru zona de soclu, plăci de vată minerală pentru fațadă, plăci de vată minerală pentru termoizolarea acoperișului și chiar și plăci de termoizolație din vată minerală pentru fonoizolarea pereților interiori. Și pentru că orice termosistem începe cu zona de soclu sau zona de termoizolare a fundației, trebuie să vorbim și noi despre polistirenul extrudat, de care avem nevoie atunci când trebuie să termoizolăm fundația. De ce polistiren extrudat? Pentru că avem nevoie de un material care să fie impermeabil la apă, să nu lase apa să se infiltreze înspre fundație, înspre beciurile noastre. Avem nevoie de rezistență la compresiune și avem nevoie de performanță termică. Toate acestea pot fi obținute cu ajutorul acestui material extrem de ușor. Este un material cu o rezistență la compresiune foarte mare, de peste 200 sau 300 de kilopascali. Este un material care asigură și eficiența energetică, are lambda 0032. Când vorbim de fundație, adică zona din pământ, avem nevoie de un material cu o rezistență mai mare la compresiune. Și acolo putem folosi materialul Fibran XPS 300L. Este un material special pregătit pentru această zonă cu sarcini specifice. Dacă în zona de fundație am folosit XPS-ul 300L de la Fibran, în zona de socul putem folosi un alt tip de polistiren extrudat, și anume Etix, XPS Etix BT, acest polistiren care are suprafața gofrată, o puteți recunoaște foarte ușor, are această suprafață texturată. El în continuare vine și cu această tăietură în el pentru a limita punțile termice care apar la îmbinarea materialului. Din nou vorbim de un material extrem de rezistent, are rezistența la compresiune, acel CS10 de 200-300 de kilopascal, deci din nou avem un material care rezistă foarte bine la șocuri, este foarte rigid. Lambda 0032, un material ideal pentru termoizolarea soclului. Și pentru că tot am vorbit de o soluție completă, îți recomand acest adeziv Bond de la Fibran. Este un adeziv pe bază de spumă poliuretanică cu expandare redusă, cu lipire instantanee. Acest produs lipește plăcile din extrudat în numai 2 minute și la temperaturi de până la minus 10 grade. Și nu știu dacă știați, dar acesta este singurul produs din piață care poate face acest lucru. Am terminat cu fundația și zona socului unde am folosit polistirenul extrudat. Trecem la panourile din vată minerală bazaltică. Cei de la Fibran ne propun două variante, varianta Fibran Etix BP, adică Fibran Geo BP Etix, și varianta pe care o avem aici la șantier, Fibran Rock 7 Contact. Ambele fac același lucru, ambele au aceleași proprietăți, e vorba de vată minerală bazaltică cu performanțe ridicate. Asta chiar a fost o surpriză foarte plăcută pentru mine. Uitându-mă în fișa de produs, în fișa tehnică a produsului și pe eticheta produsului, am putut să văd rezistență la compresiune foarte mare, vorbim de o rezistență la compresiune de 30 de kilopascali. Asta înseamnă un produs rigid, un produs care ne asigură un suport foarte bun pentru aplicarea masei de șpaclu. Pe lângă rezistența la compresiune, vorbim și de o încărcare punctuală foarte mare, un point load de 300 de Newton. Asta înseamnă încărcări din acestea concentrate, adică lovituri. În zona aceasta de parter, termosistemul poate fi lovit și avem nevoie de materiale cu rezistență la aceste încărcări punctuale, la lovituri, la șocuri. La acest proiect beneficiarul a ales grosimea de 20 de centimetri. Există și variantă de 30 de centimetri și aici vine surpriza cea mai plăcută. Cei de la Fibran sunt singurii de pe piață care oferă posibilitatea achiziției acestor grosimi atât de mari, necesare standardului NZEB și necesare standardului de casă pasivă. Pe foarte multe șantiere am întâlnit soluția de 30 de centimetri alcătuită din două straturi de 15
15 cm. 15 plus 15 nu fac 30 de cm. De ce? Pentru că între cele două straturi există o masă de șpaclu care impactează eficiența energetică a termosistemului. Așa că dacă vreți performanță cu adevărat ridicată, alegeți o grosime dintr-o singură bucată. 30 de cm, 20 de cm, faceți economie și la material, nu trebuie să aplicați adeziv de 2 ori, nu trebuie să folosiți de 2 ori dibluri. Uite, așa puteți să obțineți cea mai bună soluție de termoizolare. Dacă mă urmărești, știi că pe canalul meu vorbesc doar de materiale în care cred cu adevărat. Iată 4 motive pentru care să alegi Fibran. Este singurul producător de vată minerală bazaltică care oferă grosimi de până la 30 de centimetri. Este lider european în producția de polistiren extrudat. Oferă o soluție completă de la nivelul fundației și până la acoperiș și este un producător consacrat, lider la nivel european. Pe piață vei găsi polistiren extrudat și în altă parte, la fel și cu vata minerală bazaltică. Doar Fibran oferă soluția completă din fundație și până la acoperiș. Pentru mine asta înseamnă eficiență în construcții, performanță, durabilitate și soluție completă.